Dar procesul ăsta de jălire, de doliu, e necesar să fie făcut ca să-ți ungi sufletul și pe al tău și pe al lui. Nu e ușor că tu rămâi în viață la 30 de ani și părintele tău pleacă și era încă tânăr și consideri că aveai încă nevoi și ajutor și lucruri din partea. Dar în momentul în care zici, mama e în spatele meu, tata e în spatele meu, și ori de câte ori am nevoie, când pun mâna pe umerii mei, simt prezența lor, care îmi dau acea energie care pleacă din spate, trece prin mine și merge în fața mea. Eu am forță. Când mama nu mai e, tata nu mai e, eu sunt orfan, nu-mi dă nimeni, nu mi-a dat nimic, tu nu ești acolo unde trebuie. Părinții mei s-au întors acasă, de la acea casă am venit și eu. Că casa sfântă e una singură a Creatorului, nu? Sufletul este unic și este creația noastră. Trupul e procesul minții care nu mai vede trupul. Spiritul vine de la Dumnezeu.